importanță autorităților, doamnelor și domnilor, arată asistență. Înainte de toate, vă rog să-mi permiteți să-mi cer scuze pentru emoțiile pe care le am, pentru că este pentru prima oară când vin în Belgia, pentru prima oară când vizitez orașul Bruxelles, care este capitala Uniunii Europene, și pentru prima oară când mă aflu într-un astfel de cadru, cu atât mai mari emoții, cu cât totul se petrece sub auspiciile generoase ale centenarului Marii Uniri. Suntem aici prin purtarea de grijă a lui Dumnezeu, cu toții, mulțumindu-i și arătându-ne recunoștința și față de purtarea de grijă a lui Dumnezeu, dar și față de înaintașii noștri, pe ale căror jertfe s-a clădit România de astăzi. Evenimentul ne onorează cu atât mai mult cu cât este dedicat, cel puțin partea aceasta, contribuției pe care Bihorul Crișana a adus-o la Marea Unire. Acum 100 de ani, în ziua de 12 octombrie, la Oradea, în casa avocatului român Aurel Lazăr, care era un creștin ortodox fervent, membru în Consiliul de Conducere al Parohiei Ortodoxe Române Oradea Centrală, care avea în centrul ei Biserica cu Lună, la fel și astăzi, ca odinioară, deci în casa sa, acestui fruntaș în comunității ortodoxe românești din Oradea, s-a luat hotărârea să se organizeze la Arad Consiliul Dirigent, care avea să pregătească Marea Adunare Națională de la Alba Iulia.